Comitetul Național pentru Situații de Urgență a decis să schimbe criteriile de la care școlile trec în sistem online. Acest lucru va depinde de rata de ocupare a paturilor cu bolnavi COVID-19 din județ. Elevii vor învăța online dacă rata de ocupare a paturilor din spitale este mai mare de 75%. În noua decizie sunt prevăzute două scenarii. Prezența fizică, când rata de ocupare la nivel județean al paturilor COVID este de cel mult 75%. De asemenea, școala online timp de 10 zile la apariția a 3 cazuri confirmate de îmbolnăvire cu virusul SARS-CoV-2 într-o grupă de învățământ preșcolar sau clasă de învățământ primar, gimnazial, liceal, profesional și postliceal. În scenariul 2 este prevăzută școala online dacă rata de ocupare la nivel județean a paturilor de spital depășește 75%. Revenirea la școală cu prezența fizică se va face numai după ce rata de ocupare scade sub 70% la nivel județean. Până în prezent, deschiderea școlilor cu prezența fizică era condiționată de rata de vaccinare a profesorilor, dacă era peste 60% într-o unitate de învățământ și de incidența cazurilor COVID-19 din oraș.